Bună ziua, suntem în data de 17 noiembrie 2025. Suntem într-un apartament în apropiere de cazinoul din Constanța. Aici am executat instalația electrică. Am început cu tablou. Am montat un tablou cu separator, releu Digitop, monitorizare tensiune. Avem o diferențială pentru mașina de spălat, un RCBO, apoi mai jos avem un RCCB, care avem pe ea siguranțele pentru cuptor, aer condiționat, prize, iluminat. Aici avem tablou de curent slab, unde este internetul. Deci aici s-a schimbat în totalitate cu fire de cupru, instalația electrică și instalația sanitară. Aici s-a montat o mașină de spălat. S-a montat o centrală termică, era la Radet apartamentul, centrală termică Ariston. Aici va veni mobila de bucătărie. Noi ne-am făcut instalația sanitară. Da? Elementele de protecție, senzorul pentru gaze, cel de deasupra, stabilizatorul de tensiune, cel de dedesubt. Mai mult avem tot de la Ariston, este ambientul. El va veni montat undeva pe acest perete la 1,5 m de sol. Deci aici deocamdată este în probe, ca să zic așa, este în stare de test. Avem un calorifer, 2, 3 și, bineînțeles, porprosopul. Aici s-a făcut o cădiță de duș, ochit, cu baterie. Acum chiuveta am acoperit-o pentru că am lucrat la apartamentul de sus, am înlocuit sifonul de pardoseală, apă caldă, apă rece și a trebuit să protejăm chiuveta. WC-ul cu bazinul îngropat în perete, bidou, da? E sistem de bidou pe capacul de la WC, de aici. Acesta este bidou, apă caldă, apă rece, făcut pentru televizor, curenți slabi, canal de cable, pentru cablu HDMI, pentru PS, un dormitor la fel, stânga-dreapta prize, la pat, pentru televizor, altă priză jos. Deci apartamentul 100%, instalație electrică, sanitară și de încălzire gaze. Circuit separat pentru aerul condiționat. Acolo sus, firul albastru, este de la o cameră video care va fi montată pe exterior, să filmeze parcarea în fața blocului. Aici avem o priză pentru cuptor cu circuit dedicat, circuit de prize normal, circuitul pentru frigider. 17 noiembrie 2025, ne apropiem de sfârșitul de an și apartamentul este finalizat. Mai urmează să vină mobila, care este la comandă și în baie și în bucătărie și totul este ok.